învățăturile străine bat la ușile poporului Dumnezeu, dar dacă Dumnezeu ne va înzestra cu aceste daruri minunate ale Harului Dumnezeu, lumina, călăuzirea, pacea lui Hristos, care întrece orice pricepere, să rămână peste inimile noastre și ungerea aceasta spune că ne învață toate lucrurile, slăvit să fie Domnul, și am vrea peste orice inimă, peste orice suflet, să rămână ungerea sfântă a lui Dumnezeu în călăuzirea Duhului Sfânt, pentru că Duhul Sfânt este, ce este, fraților? Este și putere, este și mângâiere, este și călăuză. Deci despărțiți de El, spunea Ioan, ce facem? Nu putem face nimic, slăvit să fie Domnul. Ne bazăm nu pe puterea noastră, ne bazăm pe biruința pe care ne-o dă Dumnezeu, în urma smereniei noastre și în urma pocăinței pe care o aduce înaintea Dumnezeu prin hotărâre sfântă. Domnul să ne ajute să slujim în vremea aceasta cu bucurie, așa cum se amintea prin hotărârii noi, fraților. Nu știm cât Harul lui Dumnezeu va mai fi de partea noastră, dar vedem că la granițele țării ne pândesc dureri. Să văd dureri dincolo, poate că Dumnezeu va pune acolo o stabilă și nu va trece din coace cu ajutorul lui Dumnezeu. Și ca să ne putem bucura de Harul lui Dumnezeu, să ne putem bucura de lucrările lui Dumnezeu și să dăm năvală, așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu, să dăm năvală, să dăm năvală ca să punem mâna pe împărăție și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Deci orchestra vă rog.